Canapeaua și mocheta pe Da. Canapeaua? Dar ce fel miroase și șosete nu ce găi? Afară, lăsate la aerisit. Da, trebuie lăsat. Asta ar trebui să facem noi Tu ți-a seara. făcut duș dimineața asta, nu? Noi, am zis că vine de la cineva, dar e de la canapea. Dar miroase. Se simte. Atâtea sezoane îți dai seama. S-au bibat. Da. S-a urcat atâtea picioare în sport. Da. Da. Păi, Te-ai obișnuit sau încă nu? Așa, ai nasul înfundat și nu simți, e ok. ia, Gata. stai că putem să auzim ce zici. Bă, mai aveți răbdare o oră, intră în pauza. Exact. Cât e ceasul? Dar paharul ăla Mai o oră și știre. Bă, luați ăla de acolo paharul. A meu, îi lasă că îl beau imediat. Nu te treaba ta. Nu se intră acum. Ia să râd fetele, nu? Păi nu mai da să vadă urât. Se vede dacă apare, se vede paharul. Treaba ta. Noi suntem pe planul meu. Dar tăceți un pic să auzim ce zice, că se aude dacă tăcem. Da. E nașul meu, E nașul lui. Da, ce să mai... Ia vezi, stă bine fără. Nu, n-am nici ce să se descurcă singur, Marius. Da? Da, O să avea avem, mare, are copil, se descurcă. o să avem certuri ca la greu. Deja încep așa încet. Nu poți sta, frate, Motive pe și de alea. canapeaua aia. Mă las în jos, eu sunt fund, nu pot. Cu cât ai tu? 1 metru sub clanță? Băi, cine e frate ăsta? 68. Ah. Sunt cât Lionel Messi și eu. Atunci ești... Deci, Aici a vrut să ajungă. Te-ai întâlnit cu el? da, seara. E idolul lui, mă. Am Să înțeles. știi. Vorbesc serios, din fotbal vorbim. Așa mă aud. N-a înțeles ce am zis, știi? Te rog, repetă ce ai zis. Lionel Messi e idolul tău, nu? Unul care e Da, de ce? Ce? Nu, ce e cu asta? ceva de gen, a? Îl admir, nu? Foarte mult. Și asta este. Mie îmi place mai mult Ronaldo, Cristian. Mamă, ce-l detest pe Mult mai ok. De ce? De ce îl place pe Messi? Nu, e arogant, frate, Ronaldo, deci aroganța lui Are cu ce, mă, eu îl cred, are cu ce, ce vrei? Are, Frate, dar sunt Și de fotbaliști. Neymar îmi place să știi mie cum joacă. Da. Da, Neymar. Dar ce, frate, nu sunt. Cine a luat ultimul balonul de aur? Messi. Cristiano Ronaldo. Nu, Messi. Ronaldo. Mă, anul ăsta Messi l-a luat. Ronaldo a luat cu un an în urmă. Care e ăsta? Deci ultimul l-a luat Messi. Băi, Păi să treci de la Messi Da, la e un fotbalist șmecher, mă, ăla cu plete așa, care cu părul lins. Dar a făcut el karate, are centura neagră. Ibrahimovic. Bă, ăla e cel mai șmecher, să mor eu. Golul ăla. Foarte ca e de la... Foarte ca de la meciul cu Anglia. A fost Bă, tare ce rău. mai Suedia, șmecher da, fotbalul Suedia, ăla. Anglia a fost. Cum poți să-ți vină în minte să faci poarfecă de... Da, și să dai și-a și și gol, dat gol, ai văzut? Dar el a dat multe goluri cu călcâiul, multe goluri de Da, ala. ăsta acum, ca ăsta n-am... Dar ăsta n-a fost niciun gol. Deci nu e un fotbalist care să-i sufle în față pe stadion. Și n-ai văzut care are și Pe toți a atins. I-a văzut care i-a dat cuciorul după cap și nu i-a zis nimic. Nici albit. Și când a venit Guardiola, l-a dat afară. Ai văzut că s-a luat de Guardiola. Dar cu toate astea- Și acum nu-l suportă. Cu toate astea Nu, e tupeist omul, e pe E sistem. tupeist, dar e cu bun simț și e fair play în fotbal. Am văzut, adică dacă te accidentează... Cine e el? Da. Ibrahimovic? Vorbesc serios, e fair play. Cred că confuz persoana. Nu, zic că îl confuzi. Dar cine l-a scuipat pe Mutu? Nu știu. Toti. Nu, acum e antrenor. ăla. Toti, mă. Nu tot. Tot italian e. Și acum e antrenor, dacă nu mă înșel, nu? Dar nu plec. Nu știu, parcă așa țin. Sau Zidane când i-a dat cu capul în piept. Uite bă, de-abia acum se simte răcoare. Da, păi acum a dat Nu, drumul. eu cred că suflă sege în spate. Înceapă. Mă sufli, hă? Fac pe la spate. Aoleu. Da, trebuie să meargă mult. Bă, să zicem, Știți cum e? Trebuie cerut de dimineață aerul condiționat. Da, de să la zicem mersi pentru zic că că dacă lăsa eram pauzea, în frate, studio, noaptea și cu asta în față, lăsa eram toți cu borboane, de fapt. Care o câs, frate? A văzut cineva pe scurs.
O spargăleata de la mop. Da, cred că au gândit găleata. Dar unde să-ți bagi cea mai găleată Nu ne-a acolo? ales nimeni mare. Cu tot cu mop. Asta este, ce să faci? Și da, zic că există conflicte. Băi, Petru n-a fost ales de fete. Plânge. Ce ai zis? Mai puțin, ce ai zis? Corect. Prima zi. Ce te-a văzut fetele? Câteva minute? Față în față. Bine apucat să te cunoști. Acum, după ce te-au văzut pe despre la acum și la spus la taleg. Da, și sus. Te-a văzut, mă, la televizor, ce crezi? Ce? Păi te-am zis față în față. Frate, era directul cu scaunul după tine. Doar de aici. Dar probabil... Cristian ăsta e prea natural. Nu, mai natural ca el să mor dacă am văzut pe vreunul aici. Exact, exact. Nu, a spus că am fost văzut de fete. Pe bune, mai natural ca tine. N-ai auzit fetele când au zis din băieți? materiale nu. Dar în direct când suntem aici... Eu dacă era să mai stau mai înțepat, să stau acolo, să opă, să dau la cameră. Nu are unde să mă muta. Dar și zazi nici nu-l vedea Pe camera. care? Tu ai zis că ești galben și de gras? Da, galben de gras. Galben. Galben de gras. Nu mai timp, frate, să o văd.